V-ați gândit vreodată ce înseamnă să iubești Moldova? Înseamnă să-i cunoști istoria, să cunoști cultura, să cunoști limba, să respecti ceea ce au făcut înaintașii tăi și să nu-ți fie rușine să fii moldovean. Chiar dacă uneori ești supărat pe țara ta, înainte de a iubi Moldova, trebuie să iubești moldoveanul din tine. Anul acesta sărbătorim 29 de ani de independență. Haideți să fim sinceri, nu tot ce ne-am propus pentru țara noastră am și realizat, dar haideți să ne imaginăm cum am putea să transformăm Moldova. Prin eforturi comune, putem transforma Moldova într-o țară cu o economie și o populație stabilă, o țară calmă, cu un trai confortabil, o țară cu o ecologie de invidiat, o țară în care nivelul de educație este foarte înalt și o țară cu o medicină modernă, cu contribuții academice importante. O țară în care se simt bine copiii, tinerii, bătrânii, sătenii și orășenii, indiferent de profesie. O țară în care și-ar dori să trăiască și alții, dar mai întâi trebuie să facem Moldova o țară în care vrem să trăim noi.